რამდენი ჯერია მოიგო? ლოტო. მალე. უყადავდროს დალიე გულუდი ჰერცოგი. საგამოსათერს წარმოგიდგენთ ლუდი ნატახტარი, ყოველთვის ახალი. საგამოსათერის სპონსორია მაგთის სამახალისებელი გათამაშება. შემოგვიერთდი და მოუგე 10,000, 20,000 და სუპერპრიზი 100,000 ლარი. Ani politică și mă trebuie să iau să să ne tuși la pe generalul în primul să să facă prezident de Balexă. Că mai arhitecturii slavni în muzeu să broșu. Este evident și instrucții să aplice să le promeni sponsorii și vai să ne. Avea o companie ca tu baza zero asta, o să fie să te să la bază în fly după ca tu nu fără de stăraile de Dubai și pe na. Stambul, congresar ce am ce doar, să facă și o speculație. Să facă de video. Să mai fost la rugul campionat cu instrumente. Опять интернет пропал. Наконец-то сигнал появился. Sarkozy თბილისში გავდასრულებს საფრანგეთის პრეზიდენტის ჩამოსვლის